Bună seara, dragilor, și bine ați venit! Suntem în direct, suntem live, atât pe Instagram cât și pe Facebook, așa că sunt la două camere, voi schimba privirea, atât aici, în această cameră, cât și la cea de Facebook. Bun, în primul rând, felicitări pentru că te unești la această transmisie și ce vei obține la această transmisie, ce beneficiu ai. Astăzi vom vorbi despre cum știu că ceea ce fac este corect. Super întrebarea primită de la o pacientă de la cabinetul de psihologie, care este importantă și trezește interesul. Și te invit cu mare drag să-mi adresezi și tu întrebările tale care te frământă atât în partea de în privat, cât și aici, în direct, pentru a te putea ajuta mai profund, mai direct, mai pe bucata ta de problema ta, da? Așa că cu mare drag sunt alături de voi, încep și eu live-urile pentru că, da, este necesar, se caută, mai ales în situația care este acum mondială, da, persoanele caută din ce în ce mai mult dezvoltare personală și e genial. E genial în sens că începem să ne trezim, începem să căutăm cum și noi putem să trăim altfel. Într-adevăr, cultura românească este interesantă, știm cu toții cum a fost educația sau cum încă este educația, din păcate, partea aia de durere, partea aia de tristețe, da? De pedeapsă, da? Cum s-au educat copiii pe partea aceasta. Ok. În această seară vom vorbi despre cum știu că ceea ce fac este corect. Da? Și aici sunt mecanisme de funcționare și de apărare interesante și acum în această transmisie le vom descoperi. Așadar, cum am specificat înainte, suntem și pe Instagram, suntem și pe Facebook și la fel YouTube. Eu sunt Mihaela Bucur și te felicit că ești în această transmisie alături de mine. Eu sunt psiholog clinician și îți recomand să te înscrii paginilor de Facebook, Instagram și YouTube pentru a fi informată despre materialele și transmisiile pe care le fac săptămânale, încep să le fac deja, despre sănătatea mentală și emoțională. Este o problemă, este o temă foarte importantă, partea de mental și partea de emoțional. Cum poți tu și tu să-ți controlezi emoțiile, cum poți și tu să-ți echilibrezi, da? Important este să le înțelegi. Și aici sunt psiholog clinician pentru a-ți explica și partea asta de emoțională și comportamentală. Bun, în această transmisie de astăzi vei descoperi cum știi că ceea ce faci este alegerea corectă. De ce este important să înțelegi mecanismele de acțiune și la ce îți folosește astăzi în viața ta? Răspunsul este simplu. Dă-ți voie să greșești. Așa este. Dă-ți voie să greșești și voi merge un pic profund în partea de copilărie, căci acolo se învață foarte multe dintre comportamentele tale astăzi pe care le folosești și este important să le recunoști. Majoritatea fricilor se creează în copilărie. Așadar, te invit să facem împreună un drum în copilăria ta și să vedem ce s-a întâmplat acolo, să ne explici mai pe larg cum este sau cum a fost acolo și ce ai luat de acolo, din copilărie, astăzi în viața ta de adult. Bun, majoritatea fricilor, așa cum am spus, se creează în copilărie și acolo este perioada importantă de a-ți da seama cum s-au creat. Nu judecăm pe nimeni, doar să-ți dai seama când și cum s-au creat, să le înțelegi, atât. Îți amintești când credeai că sunt monștri sub pat, când erai copil, așa? Sau după perdea, sau unde mai exact în cazul tău erau. Îți amintești ce îți spunea mama ta, sau tatăl tău, sau bunica, sau bunicul? Îți amintești că îți era frică să o superi pe mama sau să-l superi pe tatăl tău? Acea frică, nu?
nu vreau să-l supăr, nu vreau să fiu eu copilul rău, vreau să fiu copilul bun. Îți amintești că îți era frică să o superi pe mama și nu vroiai să o superi, da? Și să te uitai la mimica feței să vezi când e momentul să-i spui dacă ai făcut vreo boacănă, nu? Și aici fac o paranteză să îmi exprim punctul de vedere că copilul este genial, copilul este foarte deștept și te simte de pe față, de pe mimică, despre mers, respirație, dacă este momentul să zică ceva sau nu. Știi despre ce-ți vorbesc, așa este? Bun, îți doreai să te înțeleagă în acel moment. Nu-ți doreai să fii copilul rău, îți doreai să fii copilul bun și care să placă și să atragi atenția câteodată. Îți doreai să fii acceptată sau să te simți iubită sau să te strângă la piept, să te asigură că ești în siguranță și că nimic rău nu ți se poate întâmpla. Îți doreai să fii susținută sau lăudată, să te privească cu iubire, să-ți dea atenție, să-ți vorbească cu dragoste, să-ți dea sfaturi utile și să îți răspundă la întrebările pe care, ca un copil curios, ca orice copil curios, are multe întrebări de pus părinților și caută răspunsuri. Și, într-adevăr, sunt cazuri care părinții, din neștiință, evită să răspundă, evită să dea răspunsuri pentru a nu spune nu știu, direct comandă copilului să tacă din gură, da? Sau să nu-i răspundă sau că este prea ocupat. Și copilul nu este că lasă să mai fie curios, el lasă să mai întrebe, dar rămâne cu acea curiozitate și recomand părinților cu mare drag să dea atenție copiilor. Știm că n-am fost învățați cum să dăm atenție copiilor. Știm că n-am fost învățați prin educație, da? Știm că educația s-a primit ca din tată în fiu, din mamă în fiică, nu? S-a primit și așa sunt foarte multe cazuri când așa ce s-a primit, așa s-a dat mai departe. Dar eu recomand părinților să se oprească din a face asta automatizată. De ce? Pentru că lumea a evoluat, persoanele au evoluat, tu ai evoluat, eu am evoluat, copilul tău a evoluat și este important să vezi astăzi ce este valabil. Pentru că ce a fost valabil acum 30 de ani nu mai este valabil astăzi. Ce-ți dorești, ce valori să-i dai copilului tău, ce criterii de viață să-i dai copilului tău, să îl ajuți să zboare în viață, să-l ajuți de pe partea de dragoste, empatie și hai că tu poți. Da? Pe partea asta, nu pe partea de critică, de comparare, care este foarte toxică. S-a făcut pe timpul și asta se face comparația cu altul, cu alt copil, în sens de a-l ajuta, a-l provoca să facă și el. Și nu e așa. Momentul comparării este distrugerea autostimei. Și pentru asta eu mă focusez mult pe creare de autostimă înaltă, de a înțelege emoțiile, a le identifica și a le recupera autostima înaltă. Da? Și mergem pe asertivitate, care este foarte importantă pe partea de emoții în viața ta astăzi de adult. Nu știu dacă ți-am spus că eu locuiesc în Spania, sunt româncă, locuiesc în Spania de mai mult de 20 de ani și din când în când îmi iasă câte un cuvânt în spaniol. Este ok. Da? Chiar vrea să-mi iasă acum un cuvânt în spaniol. Bun, ideea este că important este să dai importanță copilului, să dai importanță educației. Da? Educației care tu oferi copilului. Din ce oferi? Și să dau un exemplu. Exemplul iubirii. Dacă tu ai avut iubire, dacă tu ai simțit iubire, dacă tu ai primit respect în viața ta, în educația ta, primită de la părinți, bunici, lumea care te-a înconjurat, exact aia ai și poți să oferi. Nu poți să oferi ceea ce nu ai. Ești de acord cu mine? Ești de acord cu mine că atunci când tu ai primit iubire în educație, știi ce înseamnă, știi să o identifici și știi să o dai mai departe. Și fac o paranteză și te întreb,
Cum știi că tu simți iubire? Cum știi, cum identifici iubirea? Și chiar te invit să-mi scrii chiar pe Facebook sau pe Instagram să-mi scrii cum știi că tu ai iubire. Cum știi că tu te iubești pe tine. Cum știi că tu iubești pe altul. Cum știi, ce simți, ce auzi, ce vezi în iubire. De ce te întreb asta? Pentru că în sesiunile mele de terapie întâlnesc foarte multe persoane care nu știu să iubească, nu știu să se iubească, nu știu să ofere iubire, respect. Și e ok să recunoști, nu judecăm pe nimeni. Aici suntem într-un spațiu de echilibru, de la egal la egal. Sunt aici să te învăț cum să descoperi, cum să te descoperi, cum să înțelegi emoțiile, să le echilibrezi, să ți le controlezi și să le transformi așa cum tu le vrei să le ai în viața ta. Bun. Spunem că emoțiile și sentimentele și gândirea, da, începe din copilărie și este foarte importantă educația. Da? Așa că te invit să faci o călătorie în copilăria ta și să-ți dai seama cum ai avut tu copilăria ta, cum te-au educat pe partea asta emoțională, da? Cum ți-ai exprimat tu emoțiile, cum ți-ai exprimat tu sentimentele, care a fost spațiul tău de siguranță când ți-ai exprimat ideile în fața părinților tăi. Ce ai primit? Critică? Ai primit sprijin? Ai primit un spațiu de siguranță? Sau nu? De ce spun asta? Pentru că pentru asta vorbim în această transmisie despre cum partea asta de copilărie, astăzi, la vârsta ta de adult, te afectează și să o identifici. Da? Este important. Primul pas este identificarea, după care urmează următorii pași. Da? Primul și cel mai important pas este identificarea. Da? Și îți spun un lucru, poate știi, poate e nou pentru tine, un copil până la vârsta de 4 ani, ajuns la vârsta de 4 ani, dezvoltă 50% din capacitatea sa de inteligență. Iar până la 17-18 ani, dezvoltă 100% din capacitatea sa de inteligență. Atenție, nu spun cunoștință, pentru că este un copil la 4 ani, nu poate să aibă cunoștințele unui adult. Dar inteligența și-o dezvoltă 50% până la vârsta de 4 ani. Și, în general, am întâlnit părinți care spun, ce știe el, este un copil, nu are idee, nu știe, sau încep și jignirile. Nu dau importanță că acel copil este o ființă și să-i dai importanță ca atare. Să-i dai importanță și să explice lucrurilor fiecare întrebare este necesar să explici copilului. De ce? Pentru că creierul unui adult este diferit cu creierul în comparație cu creierul unui copil. Știm asta. În sens că rețelele neuronale ale unui copil sunt în formare. Bun. La un adult deja are o experiență, deja sunt multe rețele neuronale care deja sunt în funcțiune și din punct de vedere al părintelui, al adultului, este diferit față de punctul de vedere al copilului. Percepția, filtrul ăla prin care el primește informația sunt diferite, da? Cum știi tu, explicând unui copil sau refuzând să explici unui copil, cum știi tu că acel copil primește acea informație sau acel refuz sănătos? Da? Să înțeleagă că tu nu știi și este ok. Nu știi cum primești acel răspuns. Acel răspuns de multe ori se primește ca un refuz, ca un abandon, ca o umilință, ca multe răni ale copilăriei. Îți sună aceste răni ale copilăriei? Da, aceste răni ale copilăriei se transformă și durează pe timpul vieții tale până în momentul în care tu decizi să-l identifici și să începi să-l muncești. De ce? Pentru că se poate munci. Important e să vrei. Nu judecăm pe nimeni, educația a fost așa cum a fost. Acum, la vârsta ta, ce decizi să faci? Da? Pentru că am spus că totul începe din copilărie, totul începe din educație și cum ai fost tu în mediul tău, cum ai fost, te-ai raportat la mediul tău
de familie sau de familie, prieteni, școală, societate în general. Acest cumul de mediu în care tu ai trăit și te-ai exprimat este foarte important pentru tine astăzi la vârsta adultă. Așadar, spuneam că un copil la vârsta de 4 ani are 50% din capacitatea de inteligență dezvoltată. Nu spun de cunoștințe, pentru că are 4 ani, dar da, de inteligență. Da? Este foarte inteligent. Și mă refer la partea de IQ, la partea de conexiuni cerebrale, da? Care ajută la înțelegerea mediului înconjurător și care își creează mecanismele de coping, îi spunem noi specialiștii, acele mecanisme de coping, de funcționare și de apărare. Sunt foarte interesante și profunde mecanismele de apărare, pentru că acel poate să fie și un abandon, poate să fie și un lasă că trece, și acest mecanism de apărare este o frică în spate. Și în transmisiile care vor urma voi merge direct pe aceste frici care îmi doresc în suflet să le identifici în viața ta și a familiei tale, care este mediul tău de viață astăzi. Mă voi raporta la tine astăzi, la părțile astea de mentalitate și comportamentale pentru care te pot ajuta pe tine astăzi. Da? Îți voi da exemple din trecut, pentru că acolo s-au creat fricile, rușinea, este păcat, nu? Cultura românească de păcat să, e rușine să. Și astăzi, la vârsta de adult, ți-e rușine să faci anumite lucruri, ți-e rușine să vorbești în public, ți-e rușine să îți faci prieteni, ți-e rușine să îți exprimi părerea și familiei, prietenilor sau în societate. Chiar dacă imaginează-ți un grup de prieteni, de 10 prieteni și tu ești singura persoană care are o părere diferită. Ți-o spui celor 10 prieteni care au idee diferită față de ta? O spui sau nu o spui? Da? Este un caz interesant de să vezi asertivitatea în sens de ce gândesc, ce spun și ce fac, să fie congruent. Dacă tu simți că ceea ce spui, ceea ce gândești, nu este ceea ce spui, nu este congruent. Sau ceea ce gândești nu este ceea ce faci, nu este congruent. Asta facem la cursurile de asertivitate, la cursurile de autostimă. E baza echilibrului emoțional, autostimă. Pe asta eu personal fac cursuri și muncesc și cu pacienții în cabinet pe autostimă. De ce? Pentru că este foarte mult de muncit acolo. Siguranța pe tine. Și în această transmisie mă voi referi la încrederea pe care o ai, mai bine zis, validarea pe care o aștepți de la partea exterioară ție, care îți spun dinainte că nu este sănătoasă. Și vom vedea acum care parte este sănătoasă și îți recomand să-i dai atenție și îți recomand să o gândești înainte de a o aplica. Da? Să vezi, ți-ți folosește? Eu știu răspunsul, dar important e să o gândești tu și să vezi ție, de la orice mentor, de la orice specialist, psiholog, psihiatru, orice mentor, gândești ceea ce spune, gândește-o tu. Nu lua și o aplici pentru că a spus-o el. Nu, gândește-o tu, mestecă-o tu, da? Și vezi dacă ție îți prinde la viața ta astăzi. Îți amintești că revenim la călătoria din copilărie, da? Pentru că acolo sunt învățături super potente, sunt frici super potente, rușini și dărâmă adultul, emoțional vorbind. Rămânem pe partea de copilărie, da? Când tu ți-amintești că îți doreai să superi pe mama sau pe tata, cum am spus înainte, și pe ce așa fel să intri pe sub pielea lor, nu? Hai să fiu eu fetița aia bună sau băiatul ăla bun și să fiu eu, să fac eu, să primesc ceva în schimb. Și astăzi, în viața de adult, este beneficiu, costă și beneficiu, nu? Ceea ce pierzi și ceea ce câștig într-o relație, într-o acțiune, da? Și copil fiind, erai atent la mimica lor. Este momentul să-i spun că am spart bibeloul, este momentul să-i spun că am luat o notă proastă, și vedeai fața, vedeai mimica feței, respirația, mersul și îți dai seama că
nu e momentul să-i spui acum, nu că ai luat o notă proastă, poate mâine. Și mâine la fel, te uitai la fața ei să vezi cum e astăzi, e momentul să-i spui sau încă mă abțin, nu? Cum e de animo, nu? De starea ei internă. Și, cum spuneam înainte, copiii sunt foarte inteligenți. Foarte mulți părinți, eu cunosc personal care își consideră copiii mai puțin inteligenți decât sunt în realitate și le dau atenția mai scăzută decât eu recomand. În realitate să dai atenție copilului, să susții copilul și partea emoțională care îi aduce succesul în viață. Da? Emoționalul și mentalul, echilibrul ăsta îi transmiți siguranța pe el, în el. Acolo este succesul. Bun, și spuneam că copil fiind, era atentă la mimica feței, la tonul vocii, la cum merge, și îți transmitea tot. Ok, ceea ce îți transmitea părintele, mama, tata atunci în copilărie, acum tu transmiți de rândul tău copilului și copilul îți transmite ție. Toți influențăm toți și invers, nu? Eu influențez în tine și tu influențezi în mine. Toți influențăm într-o comunicare verbală, non-verbală, influențăm. Și pe cuvinte și fără cuvinte. Așa că în acel moment tu o făceai și vrei să primești ceva în schimb. Vrei să primești o admirație, o îmbrățișare, o iubire, un cuvânt, o expresie care, și aici fac o pauză și te întreb, tu ca părinte, dacă ești părinte, sau dacă ești într-un cuplu, da, o relație de cuplu, spui în fiecare zi copilului sau relație de cuplu, te iubesc? De ce te întreb asta? Pentru că foarte puține cazuri, eu cunosc personal, nu folosim în cultura românească, nu se folosește, sau în educația românească, ok? Nu se folosește asta, nu se folosește exprimarea emoțiilor, sentimentelor, gândurilor. De ce? Din frică. Da? Frica de a fi criticat, frica de a nu mă bate, frica de a face ridicol, frici și rușine. Da? De asta spun, atenție la frici și rușini, pentru că nu se folosește. Și știu, le-ai luat din copilărie și știu despre ce e vorba, pe asta muncesc în fiecare zi. Și da, este dureros și există. Așadar, din păcate, întâlnesc momente în care nu mai pot fi ei înșiși, nu se mai pot manifesta. Acei copii care își doresc iubire de la mama lor și nu o primesc și nu mai sunt ei înșiși esența de copil. Eu așa sunt, așa mă comport. Ci o privește pe mama sau pe tatăl și văd cam cum își dorește mama sau tata să se comporte copilul ca să primească această iubire, se comporte exact cum aceștia își doresc. Deci copilul renunță la a mai fi el esența lui și începe să ia comportamente pentru a fi acceptat. Aici începe o altă parte de cum să fac și ce să fac pentru a fi acceptat și va începe frica de a fi abandonat. Da? Pentru asta este important să dai atenție copilului, da, și subliniez, a dă atenție copilului atât cât are copilul nevoie, da, și învață să educi. Părinții nu știu să educe și știu asta din pacienții care i-am, pentru că nu i-au învățat la rândul lor și este ok dacă n-au știut părinții să te învețe cum să educi tu la rândul tău copilul, e ok, dă-ți seama ce anume ai nevoie să înveți. Și sunt cărți, sunt cursuri, sunt specialiști care te pot învăța. Nu poți să zici că nu știi astăzi, în anul în care suntem, nu poți să zici că nu știi sau nu ai de unde să înveți. Sunt foarte multe resurse care te pot învăța cum să-ți aduci sănătos emoțional copilul. Așadar, din copilărie, cum spuneam, foarte multe frici și rușini se ia și se folosesc la vârsta de adult. Pentru că atunci ai căutat să fii copilul bun și să nu fii cel care spărgea, nu? Și să-și ia bătaie sau să-și ia ceartă. Bătaia este, acum o numim violență și cum este o violență fizică, înțelegem asta. Dar acea bătaie era din educație. Și îmi permit să zic că nu, acea pedeapsă era exact ce știau ei să facă. Așa știau ei să
colaboreze la educația unui copil. Și este toxic, știm asta, că nu ajută la niciun... Și sunt experimente și sunt experiențe în psihiatrie și psihologie care demonstrează că violența nu ajută la a face mai bun un om, nu ajută la educarea sănătoasă și emoțională a unui copil, ci îl termină emoțional. Da? Copilul va face ceea ce tu vrei să faci, dar nu este el ceea ce vrea să fie el, ceea ce este el, ci se încarcă cu frici și rușini care la vârsta adultă îl dărâmă. Și este un adult, îl simți că este... Voi facem o pauză, nu știu dacă sunt... Vă rog și vă invit să-mi scrieți dacă aveți întrebări pe temă despre frici și rușini și cum poți tu să faci, să știi dacă faci corect ceea ce faci astăzi. Bun. Nu știu dacă sunt întrebări. Nu văd de moment. Ok. Vă invit să-mi scrieți întrebări și vă răspund cu mare drag în această transmisie sau în care vor urma. Bun. Astăzi, la vârsta adultă, cauți acea validare externă pe care o căutai când erai copil. Acea atenție și cauți să faci ceea ce este corect. Da? Și te oprești astăzi ca și adult să vezi, ok, și ce este corect să fac. Da? Și te gândești și nu acționezi. Sunt foarte mulți adulți care nu acționează. Și chiar dacă ajung într-un moment în care se sufere, se plâng, se vaită și pasul super important și periculos este că intră într-o anxietate, intră într-o depresie. Da? Depresia se merge pe mai multe niveluri, dar depresia la un nivel avansat este periculoasă. Duce la suicid. Da? Bun, așadar nu este de joacă cu partea emoțională și mentală. Ok? Să revenim la partea noastră de adult, de la validarea externă, cum spuneam, care o cauți și la vârsta de adult. Și cum părinții nu mai sunt lângă tine, să-ți spun ce este corect din punctul lor de vedere, ca și în copilărie, te afli în postura de a decide tu. Și nu știi cum să o faci, pentru că nu te-au învățat, nu te-au lăsat să acționezi tu, să decizi tu în copilărie, deci la vârsta de adult tu nu știi să decizi, ei nu mai sunt lângă tine, cauți modele, repere, după care să te ghidezi. Ceea ce nu au știut să te învețe pentru a te simți în siguranță și echilibru în luarea deciziilor, au fost validarea interioară. Da? Foarte puțini copii au fost educați cu echilibrul interior și autostima înaltă și îi felicit pe părinți pentru că au știut și au dat seama cum. Dar sunt foarte puține cazuri. Dar e super ok că există acele puține cazuri. Această validare interioară, care spun că este baza emoțională a adultului, da? Este una dintre cele mai valoroase învățături pe care un părinte le poate oferi copilului sau deoarece înveți să depinzi de tine. Să fii autonom, să fii independent, să poți să îți dai voie să iei deciziile tale indiferent de rezultate. Să-ți asumi și să înveți din fiecare experiență. Asta e ideea. Fă-o, chiar dacă acum la vârsta adultă ți-e un pic frică, fă-o cu frică. Da? Ca să înveți cum să rezolvi situația în viața ta. Să-ți asumi și să înveți din fiecare experiență. Asta este ideea. Fiecare avem rețeta noastră de succes și important este că și tu să o descoperi pe a ta pentru a o putea folosi și repeta de câte ori decizi tu în viața ta. Pentru că tu ești persoana care decide în viața ta. Corect? În copilărie ți-au spus că dacă nu obții rezultatele pe care ei și le doresc, pentru tine este greșit, este rău, este pedepsitor, este oribil, este inacceptabil. Lucru care te coboară emoțional și acea validare a lor, importantă pentru tine, s-a înrădăcinat și a rămas în mintea ta până în ziua de astăzi. La vârsta de adult încă îți creează iluzia că este normal să face parte din tine, că așa ești tu. Aud multe persoane care spun, așa sunt eu, e ok.
Bun, din punctul meu de vedere, nu ești așa, nu te-ai născut așa, ai învățat cum să fii. Ai învățat ceea ce știi astăzi, altfel n-ai fi știut, nu? Bun, deci tu nu ești așa. Tu ai învățat anumite comportamente, anumite mecanisme de coping. Permitem să-ți povestesc transformarea vulturului. Povestea vulturului de transformare. O știi? Dacă o știi, scrie-mi, te rog. Dacă nu, să povestesc acum. Vulturul, când ajunge la maturitate, ciocului este greu, se îngroașă și este greu, ghearele îi sunt lungi și îl împiedică să se mai agațe, da? Să se mai agațe, că el zboară pe culmile înalte și îl împiedică. Nu mai poate, că îi cresc atât de rotunde că nu mai poate să se mai agațe. Și începe să meargă pe sol, ceea ce nu este mediul lui de creștere și de viață pe sol al vulturului. Iar aripile îi devin grele, de penele distruse și de atâta timp de învechite, îi devin grele și nu mai poate ajuta să zboare. Bun? Dar are două opțiuni de a alege. Una este să continue așa și în puțin timp va muri de foame, pentru că pe sol nu este viața lui acolo. Ciocul crește și nu se mai poate deschide să mai mănânce și va muri de foame. Sau a doua opțiune, care o are, este să mai trăiască 30 de ani dacă decide să ia o decizie în viața lui transformatoare. Adică este decizia dacă alege să-și smulgă ghearele, ciocul și penele. Da? Deci este un proces dureros pentru el, durează ceva timp, este dureros și dacă alege această schimbare, poate trăi mai mulți ani zburând cu ghearele noi, cu ciocul nou și putând să mănânce ceea ce el îți dorește pe culmile înalte ale în văzduhul cerului. Da? Imaginează-ți că ciocul lui reprezintă credințele tale limitative care au fost învățate. Eu nu merit, eu nu pot, sunt un inutil, îmi este rușine, nu îndrăznesc, mă simt inferioară, sunt timidă, îmi este frică, cer părerea celor din jur, ceilalți știu mai mult decât mine, etc. Vrei să schimbi aceste credințe care te limită astăzi în viața ta? Imaginează-ți că ghearele reprezintă amenințările primite, bătăile primite, jignirile primite, regulile și partea culturală familiară, vorbesc, da? Învățate care te limitează. Ce vezi, ce simți și ce auzi? Ești pregătită să le smulgi definitiv pentru a-ți crește ca să-ți crească altele noi așa cum tu ți le dorești astăzi la vârsta de adult? Acum afli, în momentul de a-ți crea noi elemente, este momentul să-l faci, dacă tu decizi, este momentul să iei deciziile și hățurile vieții tale, tu în mâinile tale. Da? Haide să lăsăm scuzele de cum ne-au învățat, ce nu ne-au învățat, ce ni s-a făcut. Ok, astăzi ce decizi tu să faci? Tu pentru viața ta, pentru o calitate de viață mai bună, pentru emoțiile tale și sentimentele tale și gândurile tale. Cum vrei tu să ai comportamentele astăzi tu în viața ta? Așadar, pentru a avea altfel de comportamente, altfel de rezultate, este important să te focusezi pe emoții, pe gânduri și emoțiile tale astăzi, să le echilibrezi mentalul cu emoțional. Acum te afli în momentul de a-ți crea noi elemente, spuneam, da? Pentru a echilibra acea parte interioară, acea putere interioară a ta, da? Și doar a ta, fără cei din jur, fără ceea ce ți s-a dat din exterior. Este momentul în care tu alegi cum vrei să fii. Acum că știi, tu alegi cum îți creezi realitatea ta mentală. Acum știi ce să faci când te întrebi cum știu dacă fac ceva corect. Simplu. Fă un efort, lasă-ți fricile deoparte sau chiar dacă ai frici, fă cu frică. Fă-o. Da? Cum știu că fac corect? Dă-ți voie să greșești. Eu știu cum să o fac, eu știu cum să te ajut, cu asta mă dedic
sunt psiholog clinician și vreau să te ajut. Pentru asta am decis să fac un curs unic, transformator, emoțional și mental. Începem în luna mai și durează 2 luni și partea importantă este că sunt doar 20 de locuri. Am decis să fac un curs potent, pentru prima dată în limba română, să vă ajut pe fiecare în parte și am decis ca grupul să fie limitat doar de 20 de locuri. Știu că este interesant că este mic grupul, dar asta facem acum. În luna mai facem un curs în limba română care este pe și despre emoțiile tale, cum să ți le echilibrezi, cum să îți echilibrezi partea mentală cu emoțională și să obții în viața ta o calitate de viață mult mai bună. Da? Totul depinde de tine. Așadar, este prima ediție pe care o facem în limba română, este potent, este foarte potent cursul, profund și ți-l recomand. Tu decizi care este momentul tău când tu decizi să faci schimbări în viața ta și cum și cu cine. Alegerea e simplă, alegerea ta. Așadar, aici să finalizăm transmisia. Astăzi am învățat despre cum să știi și tu că faci alegeri corecte în viața ta. Cum le faci? Simplu, decide să riști, decide să greșești. Lansează-te în viața ta și fă ceea ce tu vrei să faci astăzi. Știu că nu este ușor, dar știu că se poate. Așadar, te îmbrățișez și te aștept la transmisiile următoare. Cu drag!